We getting that rap money. We getting that rap money. Holla, shit, yeah. Aveți cobrici? Da, mă, sunt cămară, mă. De câte ori ai venit, mă, la mine și ți-am zis? Prost, deci mă mă, mie îmi place cum a. Măi, taci, mă. Oh, prost. Dai seama, nu. Hai, continuăm, nu? Continuăm. Da, haide. Hai. Mă, pistolul, mă, pistolul. Da, Doamne. Îmi pare rău, nu sunteți buni de actori. Eu vă filmez și da, puteți continua. Măcar am încercat, nu? Da, doamnă, dacă nu vă supărați, mai lăsați-ne să continuăm. Da, hai, lumii le place. Da, poate le place. Da, bine, continuați până terminați. Și vă facem publicitate. Da, la studio, vine lumea, păi. Și unde-s covrigii? Mâncă mare, mă! Doamne, hai să continuăm. Și încă ceva, fără lovituri sub centură. Liniște în studio! Hai să continuăm. Mi se pare corect. Să ai grijă, da, să ai grijă. Fiule! Tată! Nu o să te mai părăsesc. Nimic. Înțeleg. Așa. Deci, am fost acceptați? Îmi pare rău. Nu. Am prins totul și o să vă pun pe YouTube. Mai taci măgăturii la internet, mă. Apropo, n-am găsit covrigii. Du-te, bine, ce vrei, ce? N-am găsit covrigii. Țapă, că i-am mâncat pe toți. Mă duc și eu acasă. La la la, hale, hili, halo. Hili, bala, hey, hili, halo. We getting that rap money. We getting that rap money. Holla, shit, yeah, holla, hili, bala. Mini, holla, shit, hili, bala.